Bună ziua și bine v-am găsit la Sezon Agricol. Astăzi ne-am întâlnit în fața acestui planșet ca să vorbim despre cepi și anume despre importanța cepilor la prun. Deci, din câte cunosc eu, în ziua de azi foarte puțini oameni taie ramuri la cepi. Mulți nu cunosc importanța cepilor. Pentru unii pare a fi un cui pentru a pune pălăria. Pentru alții pare a fi un loc bun pentru a agăța o scurtă. Dar vă asigur că este foarte necesar să facem cepi în pom. Bineînțeles că cu măsură, adică în limita bunului simț. Deci, înainte nu se făceau cepi în pom. Tăietura trebuia să fie tăietură. Deci orice lăstar se elimina la inel și așa foarte bine, un inel ras foarte bun și nu se lăsa nici într-un caz niciun cep, fiindcă se considera că din acel cep vor crește niște măturoaie, niște lăstari mulți care nici de cum nu răresc, nu deschid, nu organizează coroana pomului, ba din contra o îndesește. Dar cum se face corect un cep? Când tăiem o ramură la cep? Hai să vedem un exemplu. Deci avem o secțiune de o șarpantă din care crește foarte vertical un lăstar de un an. Acest lăstar are bineînțeles și muguri pe el. Voi desena așa. Deci am desenat niște mugurași pe acest lăstar și vom lăsa de jos, de la bază, de unde crește acest lăstar, aproximativ 6 lăstari sau aproximativ 15 de centimetri. Deci 10-15 centimetri până la 20 cel mult. Deci numărăm aproximativ 6 lăstari, 6 muguri. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Și aici retezăm acest lăstar vertical. De ce l-am retezat aici? Deci, din acest lăstar vertical de un an, care a fost retezat la cep de aproximativ 15-20 de centimetri, bineînțeles vor porni în creștere mugurii. Primii 2-3 muguri din vârf vor fi cel mai viguroși și cu o poziție cea mai verticală. Deci, din acesta vom avea un lăstar foarte vertical, după care mai jos vom avea încă aproximativ 2 lăstari verticali destul de viguroși. Mai jos vor fi niște lăstari mai puțin dezvoltați, dar cu o poziție mai orizontală spre orizontal. Și coborând mai jos vom avea, uite așa, o imagine. Deci primii lăstari de sus vor crește mai verticali, următorii mai puțin dezvoltați și mai orizontali, iar mai jos chiar vom avea niște țepușe. Deci, în anul următor, pentru a opri creșterea din acest cep, pentru a nu mai dezvolta aceste ramuri viguroase și pentru a induce în rod aceste formațiuni care le-am obținut din acești muguri, noi vom elimina acest cep, uite aici aproximativ, eliminând printr-o singură tăiere lăstarii viguroși, verticali, care i-am obținut aici, în vârful acestui cep, și vom lăsa doar lăstarii slab dezvoltați, cu poziție spre orizontală, care vor intra foarte repede în rod. Aici noi niciodată nu o să avem niște creșteri lacome, nu o să avem niște ramuri care să ne umbrească coroana pomului, spre exemplu. Aceste ramuri vor fi niște ramuri mixte care vor fructifica extraordinar de bine. Deci aici pur și simplu noi nu avem muguri vegetativi care să dezvolte niște lăstari. Deci aici au rămas doar muguri floriferi, fructiferi, care au făcut o diferențiere acești muguri au făcut deja o diferențiere a mugurilor de rod și deci aici vom avea o fructificare. Deci prin acest lucru noi am evitat înlăstărirea sau îndesirea pomului. Ce se întâmplă atunci când un lăstar se elimină?
la inel. Este foarte important să cunoaștem ca să ne dăm seama de ce este mai bine să eliminăm un lăstar la un cep. Deci, spre exemplu, acest lăstar care era cu o poziție verticală, nu contează câți muguri și ce lungime avea el, l-am eliminat de aici, la inel. Deci gata, el nu mai este, el a fost eliminat. Din acest inel, roată împrejurul lui, sunt muguri adormizi. Muguri care nu se văd, dar care sunt. Pierzând acest lăstar, acești muguri se trezesc și încep a crește 1 sau poate chiar 2 sau poate chiar 3. Aproximativ 2 lăstari cam de regulă cresc cu o poziție foarte verticală și foarte lacom, fiindcă pomul tinde să regenereze acest lemn pierdut. Deci, acești lăstari verticali, iarăși, bineînțeles, trebuie să eliminăm, fiindcă în această zonă noi nu am avut nevoie de creșteri. Și dacă noi ne orientăm după tehnica aceasta de a tăia la inel, noi iarăși, bineînțeles, că îi tăiem la inel. Și ce se întâmplă? Noi deja avem 2 lăstari tăieți la inel. Din acești 2 sau 2 inele cresc din nou lăstari, dar deja mai mulți. Acești lăstari, iarăși, orientându-ne după tehnica eliminării lăstarilor la inel, iar vom tăia la același inel și deja vom avea 3 lăstari tăiați la inel. Și bineînțeles că iarăși vom avea aici o groază de lăstari. Bine că nu vor fi deja atât de lacomi, atât de mari, dar oricum vor forma frunze și vor umbri zona aceasta de coroană. Deci aceasta este tăierea la inel. Și acum știți cum se face tăierea la cep. Deci, hai să vedem, spre exemplu, un pom. Fiindcă vom continua să vorbim despre beneficiile acestor cepi. Spre exemplu, avem un pom cu o formă de coroană vas, fiindcă acesta este mai reușit pentru o livadă tradițională de prun. Și deci avem o șarpantă, a doua, a treia și a patra. Spre exemplu, acest pom are 4 șarpante, coroana din 4 șarpante, care este cu ramuri pe el. Deci, așa avem un pom. Spre exemplu, sunt și ramuri mai spre orizontală plecați, deci diferite poziții a ramurilor. În primul rând, noi vom elimina la cepi acei lăstari care cresc în interior. Și da, nu îi tăiem la inel, fiindcă din acel inel vor crește lăstari spre interior care iarăși vor umbri coroana pomului. Deci, spre exemplu, tăiem acesta și acesta, care ar privi spre interiorul coroanei pomului. Spre exemplu, noi am eliberat interiorul pomului, știm deja cum vor lucra acest cepi, nu vor umbri, nu vor genera niște lăstari mari în anii următori, dar avem în exterior niște ramuri, spre exemplu aceasta, și spre exemplu aceasta, care au niște poziții foarte verticale, care cresc foarte paralel cu șarpantele. Deci cum să îndepărtăm aceste subșarpante de la șarpantele noastre, ca ele să nu mai concureze, să nu mai crească paralel cu șarpanta? Deci, ori, bineînțeles că cunoașteți tehnologie de palisare, atunci când această ramură se îndoaie în jos, se leagă cu ceva de un țăruș și ea rămâne așa în poziție orizontală. Dar acest lucru este posibil atunci când avem 2-3 pomi în curte și este practic imposibil atunci când avem o livadă de câțiva mii de pomi sau câteva sute de pomi. Pentru a orizontaliza poziția acestei ramuri, o tăiem la acel cep.
de 15-20 de centimetri. Din acel cep vor crește lăstari primii 2-3, cum am spus, vor crește iarăși foarte verticali, iar de mai jos vor crește niște lăstari mai orizontali. În anul viitor alegem lăstarul cu o poziție mai potrivită pentru acest pom și eliminăm printr-o singură tăietură toate ramurile care au crescut deasupra acestui cep. Și deci noi, într-un an de zile, am primit această poziție orizontală a ramurii. Deci, cepii lucrează foarte bine atunci când tăiem un pom de prun. Pentru a evita îndesirea, cum ați văzut, prin tăiere la inel, se fac cepi, se taie la cep. De ce anume cepul trebuie să fie de 15-20 de centimetri? Cred că ați înțeles. Acum haideți să vedem ce se întâmplă atunci când se face un cep scurt, de aproximativ 5 până la 10 centimetri. Deci, iarăși vom face ca un exemplu. Avem o șarpantă, o secțiune de șarpantă și avem un lăstar foarte vertical care trebuie să-l eliminăm, fiindcă are o poziție verticală și va mâna foarte multă creștere și va îndesi coroana. Deci, dacă el se elimină la aproximativ 3 muguri, un 10 până la 10 cm, adică un 5 cm, lăsând doar 2-3 muguri, ce se întâmplă atunci? Atunci noi obținem o scurtare foarte, foarte mare, deci nu tăiem la inel, evident, s-a lăsat un cep, dar un cep foarte scurt. Din acești 3 muguri rămași vor crește 3 lăstari viguroși. Deci n-am rezolvat nimic. Deci în loc de un lăstar viguros și vertical, am obținut 3 lăstari viguroși și verticali. Fiindcă aici avem doar 3 muguri, nu avem mai mulți, ca să obținem sub ei și niște lăstari orizontali. Deci cum vom proceda în cazul dat? Ori vom tăia în anul următor deja acest cep de tot, îl vom elimina la inel și atunci vom obține rezultatul eliminării ramurilor la inel. Deci vom avea foarte multe creșteri. Ori vom elimina printr-o tăiere pe acest cep toți lăstari, adică acești 2 lăstari, lăsând doar acel care crește primul de jos. Deci, am lăsat doar acest lăstar și vom face foarte corect dacă îl vom elimina la aproximativ 10-15 până la 20 de centimetri din punctul de creștere din acest cep. Nu din punctul de creștere din șarpantă, dar de la acest cep. Vom lăsa aproximativ 6 muguri și atunci vom avea 2-3 lăstari viguroși verticali și mai jos vom avea 2-3 lăstari sau 4, depinde câți muguri am lăsat, mai slab dezvoltați. Printr-o tăitură noi vom elimina acești 2-3 lăstari viguroși și vom avea acești lăstari mixti, ramuri mixte, care vor intra în rod și nu vor mai îndesi coroana pomului. La ce mai este bun acest cep? La ce ne mai servește acest cep? Iarăși, spre exemplu, pe aceeași secțiune de șarpantă, noi avem niște ramuri cu o poziție de aproximativ 45 de grade, care nu ne deranjează prin poziția lor, dar ne deranjează prin desimea lor. Deci, avem, spre exemplu, aici avem 3 ramuri care, deci, cresc paralel, practic se îndesește coroana, evident. Ce facem în acest caz? Deci, iarăși, noi trebuie să eliminăm o ramură, un lăstar din acești 3. Evident că îl vom elimina pe cel din mijloc, fiindcă, eliminând acest lăstar din mijloc, noi lăsăm destul spațiu între aceste doi lăstari ca să nu se mai fie această îndesire a coroanei. Dar, în cazul în care noi vom elimina la inel, cum am mai spus, iarăși vom avea această îndesire. Dar sunt cazuri și toți trebuie să cunoască că uneori, tăind la inel, din acest inel, posibil să nu crească nimic. Deci, posibil
să nu mai trezească niciun mugure adormind și nu vom obține nicio creștere. Această ramură se va rupe, se va usca, va fi eliminată, mă rog, se întâmplă foarte mult. Și această ramură, spre exemplu, și această șarpantă, această ramură pe această șarpantă, iarăși se va usca, va fi eliminată. Deci, sau rodul va migra fructificarea spre periferie. Deci aici rămâne lemn gol, fiindcă noi am eliminat la inel acest lăstăraș. Și aici va rămâne lemn gol, toată fructificarea pleacă la periferie. Iar în cazul în care noi vom face, dacă în cazul în care noi făceam un cep având acești doi lăstari și acest lăstar din mijloc, îl tăiam la un cep, iarăși cep lung de aproximativ 15 cm, noi obțineam, cum am mai spus, 3, 2 sau hai să spunem 2 lăstari viguroși și sub el niște lăstari mai puțin viguroși. Atunci noi eliminam acești 2 lăstari viguroși în anul următor și lăsam această formațiune de rod care nu va mai dezvolta niște lăstari, șarpante și nu știu mai ce. Ei doar vor fructifica. Această zonă nu se va degarnisi, nu se va goli. Vom recolta fructe permanent din această zonă. Deci, un cep simplu, dar care face foarte multe lucruri bune pentru pom. Deci nu se mai fac acele tăieri la inel acum, nici la prun, nici la vișin, nici la cireș, nici la cais. În următorul videoclip vom vorbi probabil că despre cepi la cireș, este de vorbit și acolo. Astăzi am vorbit despre cepul la prun. Sper că a fost pe înțelesul tuturor. Sper că aici noi am închis această întrebare cu cepii. Facem sau nu facem cep pe interior? Nu este o problemă dacă facem un cep pe interior și după care noi obținem din acel cep 2-3 rămurele mixte care se vor încărca cu rod, dar nu vor îndesi coroana, nu vor umbri coroana, nu vor încurca cu nimic, dar de acolo deja nu vom mai obține aceste creșteri ca să se îndesească coroana pomului. Deci cam atât a fost pentru astăzi. Dacă vă place ceea ce fac și vreți mai multe astfel de videoclipuri, dați un like, distribuiți acest videoclip, scrieți un comentariu, fiindcă pe voi nu vă costă nimic, iar mie mi este plăcut. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă spun succes și spor la treabă!